Bună, bine am revenit la Nagarjuna. O să intrăm în capitolul 17 acum, care este ciudat, pentru că încep să-l înțelegi pe Nagarjuna. Și mă gândeam că Nagarjuna stă acolo și zice, hai să scriu acum un capitol pe care să-l și înțeleagă ăștia. Deci, probabil o să fiți plictisiți acum, dar hai să trecem prin el. Dar merită să menționăm, ar trebui să te întrebi, de ce a scris un capitol pe care noi să-l putem înțelege? Adică după 15-16 capitole de neînțeles, ne dă acum unul mai ușor. Cred că dacă încerci să ghicești de ce face Nagarjuna aceste lucruri, e interesant să petreci câteva ore doar gândindu-te la asta. Deci uite numele capitolului. Nu știu dacă ai observat, Tim. El a schimbat felul cum se scrie Takpa. Probabil Chone Lama. În loc să zică o investigare a karmei, a zis, hai să investigăm karma. Ok? E interesant cum a făcut verb din substantiv. Deci, capitolul ăsta se numește o investigare a karma. Hai să investigăm karma, așa se cheamă. Primul verset. Vrei să citești tu, Tim? Bun. Dagni. Eu însumi se traduce. Și unde merge acum când zice eu însumi? Când zice Nagarjuna, unde crezi că merge în continuare? Domba înseamnă să te controlezi. Verbul pentru jurământ e a te controla. Lexo. E bine, ca să te controlezi cu atenție, ca să te controlezi pe tine însuți cu atenție. Și Champa înseamnă iubire. Și gânduri de iubire că vrei să-i ajuți pe ceilalți. Așa se traduce. Și în toate aceste versete se repetă. Apropo, în mănăstire copiii memorează pe de rost lucrurile astea? Nagarjuna zice te ce, nu de ce. Te ce, de ce. Asta e ce, adică dharma. E puternic ce zice el acum. De ce. Ce înseamnă de? Domba și jamba. Controlează-te pe tine însuți din a nu-i mai răni pe alții. Fii bun cu alții și iubește-i. Da, de ce. Asta este dharma. Și Chone Lama adaugă karpo. Asta este dharma pură. Chone Lama zice, asta e dharma întinsă precum zăpada. Uite și poza asta aici. Asta e dharma karpo. Nagarjuna a zis, that's dharma, asta este dharma, să-i iubești și să nu-i rănești. Și Chone Lama zice că asta e întinsă precum zăpada, această dharma. Ce se întâmplă dacă faci lucrul ăsta? Primești debu, rezultate. Și apoi, iată, $100. Traducerea tibetană a pus aici
când a scris rezultate sau fructe, a folosit terminarea cu cele două rezultate. Da? Primești cele două rezultate. Care? Ce puteți ghici care sunt? Viață în această viață și în viețile viitoare. Astea sunt. Pentru $100, cum zice Yoga Sutra la aceste două? Cum le denumește? În primul capitol din Yoga Sutra zic același lucru, exact. Deci se traduce văzute în viața asta și văzute și în viața următoare. Ok. Rezultatele de a te controla din a-i răni pe alții și gânduri de iubire către ceilalți sunt cele două rezultate din viața asta și în cele viitoare. Deci nu e dificil despre versetul ăsta. Nu știu, Nagarjuna își pierde flerul. Deci pur și simplu e un adevăr simplu. Și apoi își suspectă, adică ok, și acum unde ne mai duce? Hai să vedem următorul verset. Deci, Siddha este marele yogi, practicant, yogil suprem, adică Buddha. Uneori se cheamă Chema, yogi suprem, înseamnă Buddha. Buddha a zis că poți să împarți toate karmele în Semba și Samba. Sam, el a trecut. Lele Jikten Atsoke, Deni Sekpa Dang Tece, e din deschiderea. Deci, gânduri și ceea ce te motivează să faci. Deci gânditul și acțiunea. Gânditul și ceea ce motivează acțiunea, da? Semba înseamnă intenția și ce intenționezi să faci cu vorba și acțiunea. Deci, acoperă 3 tipuri de karme. Semba, mentale, cele mentale, și apoi Sampa, ce spui și ce faci. Și cam astea sunt toate karmele care există. Deci, yogiul suprem a spus așa: poți să le divizi pe toate în intenția de a face ceva și apoi lucrurile pe care le-ai intenționat să le faci. Deci, intenția și intenționatul, intenționatele. Dacă vrei să le mai divizi încă o dată, iată. Dacă vrei încă o diviziune pe acele karme, există miliarde. Uită de ele. Poți să identifici, să descrii sute și sute de diviziuni. Practic, sunt două. Intenția și ceea ce ai intenționat să faci și să vorbești. Hai să facem lecția de sanscrită. Și m-am gândit că ar fi fain să știm cuvintele despre intenție și ceea ce ai intenționat să faci sau să zici. Intenția sau ceea ce gândești să faci se zice cetana. Din tibetană e sempa, care e definiția karmei în tibetană. Semba yekile. Karma înseamnă să gândești să faci ceva. Karma pură e să gândești. Karma
Chit înseamnă a străluci. În trecut, în străvechi, se gândea că gânditul iluminează lumea. Dacă ai fi murit, lumea ar fi ajuns în întuneric. De aia se numește și localucent, e aceeași rădăcină de a străluci. Deci lumea e iluminată de minte. Chit, deci rădăcina, chit, cu șuit, white și apoi white, alb. Da? Deci sau wheat, că și grâul devine alb când după ce îl cerni. Deci mintea iluminează lumea. Și de asta mintea se numește chitana, adică cea care albește, dacă e să o traduci în motamă. Și în rusă sunt multe cuvinte cu rădăcina asta, chita. Adică eu o iau în considerare și rădăcina de la a lua în considerare. Și acum opusul, chetaitva, sampa în tibetană, ceea ce ai gândit, adică ceea ce ai făcut și ai... Și asta e doar o formă simplă pasivă, adică ceea ce tu ai gândit. Toa, în engleză, shan sau locomoție, acțiune, este... Ține minte, chit înseamnă să gândești și legată de iluminare și a străluci. A străluci vine din rădăcina asta. Bun, următorul verset. Ce nu e obișnuit la acest capitol? 2 versete, unul la rând. Am înțeles despre ce vorbește și nu pare că a vorbit de vacuitate până acum. Și presupun că e primul verset în care aduce vorba, sunt două, unul după altul. E puțin suspect, da? Deci este o greșeală universală aici de scriere. Semba, ikile, karma minții. Cei samba, lucru pe care l-ai văzut, ceea ce ai vorbit și ai acționat. Sunt 3 la rând. Uite, și poza e cam plicticoasă și am ales-o pe asta. Asta e de la ultima, de la gândire, de la gândit și gândit. Iar aici ai vorbitul și a acționa, care vine din gândire. Ok, hai să găsim un verset mai provocator. Iată unul. În următoarele 2 versete, el vorbește de 7 tipuri de karma. Ne-a promis ne-a promis mai multe categorii de karma. Iată-le pe cele mai ușoare. Și te pune pe gânduri ce zice Nagarjuna că e diviziunea karmei. Că dacă m-ar fi întrebat cineva pe mine, eu aș fi zis cele 10 acțiuni virtuoase sau nevirtuoase, dar el o ia pe alt traseu și e specific lui. Deci, 1. A vorbi. Nawa e un nume tibetan care se traduce puterea cuvântului. Deci, Nag și apoi zice Kyupa. Voi știți de ceva nemișcător precum un munte. Deci ce e Sho? Înseamnă? Vorbă și acțiune fizică.
Interesant că el o denumește mișcare. Ați mișca corpul. Câte karme sunt până acum? Două. Tim, pentru $200 din Abhidharma. Namrik și Namrik Chenmayemba. Două diviziuni. Gândește-te la lucruri ciudate din textul lui Stanley, care au legătură cu karma. $200, yes. Care e exemplu clasic? Când iei un jurământ, stai pe genunchi și faci poziția de găinușă, toți pot ghici care e motivația ta. Tu te-ai putea gândi la prânz, dar din forma pe care cineva o vede la tine, poate ghici motivația. Mai târziu în Abhidharma ai precum un fel de aură sau halo, așa, care este influența jurământului tău și e invizibilă. Poți să te duci la bar. Traducătorul meu din Mongolia era așa simpatică și zicea: Geshe-la, mi-ai stricat viața. De ce? Că m-am dus a doua oară acolo și am luat o bere și mi-am zis: Geshe-la, noi suntem la televiziunea națională, predăm Dharma și acum eu nu mai pot să merg la bar, că toți a trebuit să-mi cresc o barbă ca să nu mai recunoască lumea. Deci, nu poți să ghicești dacă tipul cu barbă de la bar are aur pentru că a predat Dharma sau... Ce e Mayingak acum? Dacă primele două sunt Namrik, următoarele vor fi non-comunicative. Primele erau comunicative. Deci vorbește de aur acum. Am avut vorbit și mișcare fizică. Acum avem Namrik Min și el le denumește Mipongwa. Nu renunți. Nu renunți. Și Choni Lama zice că asta este scurtătura lui Nagarjuna pentru a zice că nu renunți la Migewa. Implică că dacă ești un Migewa Pong, dacă renunți la Migewa, ești Gewa. Deci, de ce denumește Nagarjuna fapte bune faptele la care tu nu renunți? Pentru că nu renunți la cele nasoale. El descrie faptele bune la a nu renunța la faptele nasoale care sunt de fapt fapte bune. What? Stai puțin. A renunța la cele nasoale, da, nu. S-a încurcat și Geshe. Am încurcat, stai puțin, hai să reluăm, că și eu m-am mirat. Deci, Nikpawa înseamnă, scuze, reluăm. Deci, nu renunți la faptele nasoale, care sunt, asta e fapta nasoală. A nu renunța la fapte nasoale este o faptă nasoală. Da? Deci asta este. Am avut dreptate de prima oară. Deci categoria numărul 3 este a nu renunța la faptele nasoale. Care e o faptă nasoală, dar le-am acoperit cu treaba cu non-hallow. Deci ăsta e hallow. Deci hallow pe care îl obții și zice și în Abhidharma, când te alăturai unei comerț în India străveche, trebuia să faci un jurământ ca să faci acea meserie. Și cele mai celebre era armata și măcelarul. Deci, Domba Mimba. Ăsta era un anti-jurământ, de fapt. Promit să urmez îndeletnicirea lui tatăl meu pentru restul vieții mele. Deci, măcelarii sunt mereu deprimați și nu înțeleg de ce. Pentru că taie gâtul animalelor.
Deci câte avem acum? Avem karma verbală, karma acțiunii, care le putem vedea, apoi avem karme negative, cu acel hello, care am făcut o promisiune, etc. Și acum avem pongwe, când renunți la cele negative, la faptele negative. Deci hello pe care îl primești când renunți la faptele negative. Și un exemplu ar fi cel pe care îl ai înainte să iei inițierea Medicine Buddha, jurămintele Bodhisattva. Deci acel halo, dacă ai luat jurămintele din ceremonia lui Nagarjuna Bodhisattva, acel halo pe lângă tine, mereu. Unii zic că încetează când mori. Deci poți să zici două tipuri de halouri. A vorbi, a acționa, care poate fi interpretat, și apoi halourile de la negative și fapte pozitive. Ne-a promis 7. Deci câte avem până acum? De ce o ia Nagarjuna pe calea asta? Hai să gândim puțin. Numărul 5, ok? Non-comunicativele sunt 3 și 4 și comunicativele sunt 1 și 2. N-am ajuns la cele mentale. Deci aplică astea tuturor celorlalți și se referă la astea cele bune și cele rele. Și cele bune și cele. Când divizezi lucrurile în bune și rele, continuă să faci și cu restul. Asta e interesant. Faptele bune materiale ce au legătură cu Dharma. Să faci o donație ca să salvezi cărțile, de exemplu, la Clubul de Aur, sau să faci o donație pentru a construi o stupa pentru Medicine Buddha, și asta are un nume special în Abhidharma, Zele Chuinga. E foarte interesant. Am petrecut, de exemplu, eu 30 de ani reparând templul din New Jersey, mănăstirea mongolă. Am reconstruit multe din casele adiacente și încă primesc dobândă. Atâta timp cât un călugăr stă pe acolo, eu primesc dobândă karmică. Și ce zice la aici? Numărul 5, Nagarjuna crede că e important să izolăm această karmă specială pe care o primești din donații, contribuții fizice către Dharma, care vor dăinui dincolo de tine sau dincolo de participarea ta. Adică după ce ieși din Gold Club, dacă Clubul de Aur a salvat multe cărți, ori de câte ori Geshe-la folosește acele cărți la lecții, tu încă primești dobândă karmică. E fain, nu? Deci Nagarjuna gândește că e bine să separăm asta de celelalte, acest tip de karma. Deci ar putea fi o întreagă conversație în grupurile de studiu. Și înseamnă că stupa Medicine Buddha și proiectul cu salvările cărților sunt interesante pentru că primești dobândă chiar și după ce ai ieșit din grup. Încă primești dobândă. Fine. Eu încă iau dobândă. De exemplu, am făcut sistemul de apă din sera mea de canalizare. Ori de câte ori cineva bea apă, eu primesc dobândă. La fel se întâmplă și opuselor și Choni Lama zice să construiești o fabrică de a omorî vaci. Dacă o faci și ea continuă să omoare, tu primești în continuare dobândă karme. Asta e a 6-a. Și al 7-lea care? Semba, preintenția. Care a fost intenția sau premeditarea înainte să faci cele 6? Ce sperai că va fi îndeplinit, bun sau rău? Dar el le leagă așa, deci e al 7-lea. Cineva
acceptă, super acceptă astea. Cine? Buddha. Deci, astea sunt diviziunile din ce a descris el prima dată ca fiind doar două. Cetana și Cetaidva. Acum ai 7. E vreun verset dificil până acum? Cred că să ne tragă un șut în fund acum. Cred că vine ceva acum, nu știu, mă gândesc, încerc să ghicesc. Încearcă să ghicești ce e în poza asta. Mă gândeam, karme bune, karme rele. Hai să sărim peste ea. Acum, în sfârșit, la ce ne-a pregătit acum cu aceste descrieri calme, discuții despre karma? Pentru că uite ce vine acum. Și acum, uite, acum e Nagarjuna, zice, ok, deci am acoperit toate tipurile astea de karme, dar ce se întâmplă după ele? Tu ce crezi că se întâmplă după ele? Unde stau karmele până când rodesc? Și acum ne pregătește pentru 3 versete, 5, de fapt. Ne-a pregătit pentru astea. Și acum pune întrebarea asta inocentă. Oh, dar unde stau karmele astea până când ele rodesc? Și apoi sunt 2 posibilități, zice el. Dacă stau undeva inerte până când dau rezultate, atunci sunt neschimbătoare. Tacpa. În timpul acelei perioade, da? Adică trebuie să se înmulțească, să se cloneze de la an până când rodesc. Deci asta înseamnă neschimbătoare. Tacma. Și e imposibil. Nici o entitate funcțională din univers nu poate fi neschimbătoare. Chiar și un minut, da, uită de vieți alte. Deci e imposibil. Deci putem anula prima posibilitate? Că stă acolo în creierul tău neschimbătoare? Da, trebuie să se schimbe. Dacă e un lucru funcțional, trebuie să se schimbe. De ce? Pentru că e împinsă de o cauză și acea energie începe să se încetinească pe măsură ce trece timpul. Ok, Geshe-la, vrei să zici că cu cât stă mai mult o karmă în mintea ta, cu cât mai slabă e? Ok, iată cealaltă alegere. Dacă tu spui că că nu e schimbătoare, atunci se oprește și nu mai va trebui să experimentăm rezultatul ei. Yay! Dar oare se replică sau se oprește? Nu se poate replica, pentru că altfel ar rămâne la fel și ar fi un lucru funcțional. Și nu se poate stopa, pentru că toate legile karmei ar fi stricate, da? Ai putea face orice și ai spera că karma se oprește înainte să se deschidă, ok? Te-ai gândit la asta vreodată? No. Ok, cineva să-mi zic de ce e relevantă următoarea poză. Ai aplicat vreodată la un job în New York sau LA? Te întreb doar. Stai ore întregi la așteptare, în săl de așteptare. Oare ești aceeași persoană care a intrat în camera de așteptare? Adică karma intră în sală și ziceau, păi, toți sunteți aici. Ok, când e ora 5, vă trimite acasă, tu ajungi la 2. Asta se cheamă să aplici la un job în New York. Știți voi. Ok. Următorul verset. Apropo, ultimele 2 versete pe care le-am ales pentru lecția asta și vom continua în lecția următoare, pentru că ăsta e un capitol lung. 2 școli inferioare vin și încearcă să explice întrebarea. Și eu presupun că alte școli mai avansate vor veni mai târziu. Nu știu, n-am citit încă. Dar iată răspunsul, 2 depa.
al celor din școala sutriștilor, a doua. Și Kache, care înseamnă cei din Kashmir, care înseamnă o școală din Abhidharma, care obișnuia să stea prin India de Nord, mai târziu s-au transformat în musulmani și acum Kashmiria e cuvântul tibetan pentru musulmani, sau nu, pentru cei din Kashmir, pentru cei din... Primul rând, ai sămânța. Astea sunt budiștii din școli inferioare. Nu e răspunsul la Nagarjuna. Zic, în primul rând ai sămânța. Și apoi ea se deschide. Și există un flux, o curgere, înainte să se deschide. Deci, în primul rând ai sămânța și apoi ceva răsare care e o curgere cumva. Uite sămânța, curgerea străpunge și apoi se deschide, rodește. Deci nu e nicio problemă. Nu e ca și când sămânța se repetă ce ar fi neschimbătoare, ce ar fi imposibil, ci sămânța produce ceva imediat, acea curgere. Cu acea curgere a karmei. Uite sămânța, karma se deschide, rodește, răsare. Uite așa. Ting. Și asta e rodirea karmei. Deci nicio problemă. Oare sămânța se deschide în karmă imediat? Nu, curge. Și apoi ce se întâmplă? La finalul curgerii se deschide într-un rezultat. Astfel că nu e nicio problemă. Încă e schimbătoare pentru că e curgătoare. Dar rezultatul karmic încă nu s-a deschis. Da? Deci nu e nicio problemă. Uite, sămânță, curgere, rezultat. Sămânță, curgere și rezultat. Ați înțeles? Deci asta e explicația școlilor inferioare budiste. Și apoi vine rezultatul. Rezultatul nu s-ar fi putut întâmpla fără să fie sămânță în primul rând. Deci rezultatul e conectat cu sămânța. Dacă sămânța nu era, rezultatul la finalul culgerii n-ar fi răsărit. Deci astfel sămânța cauzează rezultatul, dar via acestei curgere. Deci nu apare întrebarea că sămânța a cauzat sau nu rezultatul, ci doar i-a luat un timp, a curs până când a rodit în ceva. Ok, și cum funcționează asta? E o sămânță, apoi e o curgere și apoi curgerea se transformă într-un rezultat. Și pentru că sămânța e înaintea rezultatului, noi am evitat cele două extreme ale voastre, ale tale, Nagarjuna, care e o altă versiune a celor extremelor din cei doi soți din bucătărie. Dar e mai simplu și se înseamnă, oare sămânța, oare se oprește vreodată sau merge continuă neschimbătoare. Astea sunt două extreme. Dacă sămânța se consumă înainte ca rezultatul să iasă, n-ar fi niciun rezultat. Dacă sămânța continuă la fel până când rezultatul iese, asta ar fi neschimbătoare și nu e posibil pentru un lucru funcțional. Deci, e doar o curgere, frate. Stai în curgere, fii curgere. Cine zic asta? Cei din școlile inferioare. Ok. Apropo. Și apoi Nagarjuna zice, toți se uită la acești budiști inferiori, se uită așa, cumva. Și zic, ok, hai să explicăm mai departe, care înseamnă să săpăm gropi mai mari pentru noi și Nagarjuna zice, cum? Și următoarele două versete sunt clarificările lor, a poziției lor. Apropo, dacă nu l-ai pe Choni Lama, n-ai fi identificat că sunt tot ăștia, l-ai fi confundat cu Nagarjuna. Deci, fluxul minții vine din minte, da? Și apoi asta se transformă într-un rezultat. Mintea intră într-un
flux și fluxul se transformă într-un rezultat. Sunt 3 pași. Și apoi folosește instrumental. Deci, astfel că interlocutorul ajunge la o concluzie, pentru că e o minte, pentru că e un flux al minții și apoi vine rezultatul. Astfel că semtashik înseamnă e o expresie idiomatică care înseamnă uită fără minte. Uită că nu trebuie să fie minte. Trebuie să fie minte. De ce? Tocmai ți-am spus. Mintea curge într-un rezultat. Nu spune că nu există minte la început, că fără ea... Deci nu poți să renunți la minte, da? Tashik înseamnă? Ce naiba? Fără minte. Semta și men. Dacă mintea nu era acolo, întregul proces nu s-ar fi întâmplat. Trebuie să înceapă cu mintea și apoi mintea curge. Dacă tu spui că curgerea minții nu e parte din proces, cum poți să ai o karmă dacă n-ai fi avut gândire? E un fel de, el zice, un fel de chestie fabricată? Sau? Un fel de schimbare a termenilor în logică. Trebuie să înceapă cu mintea. De ce? Pentru că karma începe cu mintea. Vrei să spui că nu există minte? Nu, există minte. Mintea este baza karmei. Deci, ok, și ea curge. Ai vreo problemă cu asta? Asta zic că ești. N-ai fi putut avea un rezultat karmic fără minte. Deci nu spune că teoria mea e greșită, pentru că e o curgere, care e curgerea minții și tu ai fost de acord că asta există încă de la început, curgerea, mintea asta. Tocmai ce ți-am zis, că fluxul vine de la minte și mintea continuă să curgă și la finalul curgerii obții un rezultat. Și pentru că plantarea karmei în minte trebuie să fie înainte de rezultat, eu am evitat problemele tale, cele 2 probleme care le-ai sugerat. Care au fost cele 2 probleme? Numărul 1, că sămânța karmică s-ar replica pe ea însăși la neschimbătoare, da? Fiind neschimbătoare, sau pur și simplu ar fi truncată, s-ar fi stopat. Deci un cuvânt perfect, truncat. Ok, am terminat prima jumătate din capitol. Vom continua aprofundarea în următoarea. Hai să sumarizăm. Nagarjuna ne-a pregătit cu o înțelegere, cu ceva care să înțelegem la început, ce este karma, gânditul și acțiunile motivate de gândire și vorbitul, și apoi 7 tipuri diferite care a vorbit și de acea aură și a pus accentul pe... A avut un accent evident pe karme fizice de a susține proiectele Dharma, cum ar fi proiectul cărților străvechi. Și apoi a zis despre cum rămâne sămânța în minte dacă nu se schimbă e o problemă, dacă se oprește e o problemă. Și apoi am avut o încercare de a explica de către ăștia inferiori, care să explice fluxul dintre sămânța originală, fără ca sămânța să se oprească sau să rămână neschimbată, da? Fine, ok, ne vedem în lecția următoare.